Mă jurasem că renunț la rap, dar nu mă pot opri din scris. Eu chiar nebun la cap, clar. Mi-am promis mie și v-am promis și vouă. Deci chemați o ambulanță și duceți-mă la 9. Dar dați-mi un nenorocit de pix și niște hârtie, ca să aduc bucurie în secția de psihiatrie. La zbârna și umple peretele, la delay rețetele, cu mii de versuri cu multiple sensuri ca versetele. La sclap și la trompetele arăt perfect defectele, momentele în care le fac portretele, că-s toți ca majoretele. Când vine dragobetele, schimbându-și principiile mai des ca șosetele. La microfon nu mă abțin, sunt hapsând, dar măcar acum văd toți puștii cât de slab sunt. Și încă nu pot fi cetin, rătăcind, fugind de deznădejde până la iluzie și revenind. Trăind zilele fricii cu doar câteva indicii. De exemplu, iubirea presupune sacrificii. Iartă-mă că de când nu mă mai laud cu vicii, am luat-o pe câmpie cu religia, ca toți bunicii. Cu insultăm credința, golit de nepăsarea, sub care ți-a ascuns și suferința și frustrarea. Vorbim pentru cei doi fani ai tăi, să-mi strigi numele pe care oricum nu dau doi bani. Hai băi, fii serios și bunchește stranță, că singurul rău pe care mi-l poți face se numește greață. Religios sau nu fine, cât timp cred în bine, e clar că ai dușmani mai periculoși decât mine. Pot fi Ponta, Băsescu, Boca, Antonescu sau Illuminati, tati convenabil, însă practic eu zic de mii de patim care fac dintr-un romantic ca și Gandhi, un fanatic antipatic ca Ted Bundy. De la ultimul sărman până la președinte, văd mândrie cât cuprinde, ne cuprinde pretutindeni. Mă surprinde cum se întinde, mă deprindes că depinde. Simple cuvinte să exprim ce-am în minte. Suntem urmăriți de satelit, până și până galerii, până și până draperii. Deci nu vorbi de caterii, sunt șucării pe raperii, ce șucării pe baterii. Fură și de la părinți și nu vă zic de baterii. Nu cred că sărăcia se numește criză, cum nu cred că adevărul poate să încapă în epifiză. Nu cred în remiză, nu cred pe eliviză și mai ales nu cred că ești conștient de miză. Când salivezi la o căcată 4x4 pentru care ai dat mai multe droguri ca un psihiatru. De ultimele porții la idioții de la colț, oricum sunt morți cu toții, după care tu făți somnicul din chetuțe, cu boticul pe lăbuțe. Vis în mii de mașinuțe, ai blinguri pe hăinuțe, vile de minim cisteluțe, cu piscine pline, cu puicuțe fine și drăguțe, dând în cur și din țâțe în fine. Dar nu te mira că rămânem fără ardeal, fără pământ, fără ape, fără păduri, fără ideal, fără familie, fără tradiție, adică fără tipic, fără Hristos, fără iubire, adică fără nimic. Altfel zis lipsă totală, ameții și de vrăjeală, de canal occidental, acum cerșim viză globală. Peste așa zisa criză văd o criză morală, eclipsă mentală, aduc apocalipsă verbală. Ce vrei tu să faci, nu ce fac alții. Să gândești cum gândești tu, nu cum o fac alții. Patetic, ăștia ne zic că e ok, că apare zilnic pe sticlă încă un chei. Muzica e prostituție, uitați-vă la ei. E plin de curve în industrie și nu vorbesc de femei. Nu sunt diferit, dar nici nu pot fi la fel. Mânca mea-ți pula ca să fac hip-hop, nu trebuie să fiu un schel. Bum, bum, pisi, pisi, bang, bang. Ce pula mea face spăl, coaie, ăsta-i nou slang. Ăsta-i nou slang, prostul de mine n-o să mă vezi să-l folosesc, deci să-mi fie rușine. Încă nu mă înjura că dacă ajungi să mă cunoști, o să vezi că sunt așa, că am dat de prea mulți proști. N-o să mă vezi să cobor din 4x4, nu mi-atârnă blinguri la gât să fac mai tare cadru. Sunteți grei, în poze aveți fețe agresive și cântați la fel de bine cum fac eu negative. Să fii ce vrei tu să fii, nu ce vor alții. Să faci ce vrei tu să faci, nu ce fac alții. Să gândești cum gândești tu, nu cum o fac alții. O să mă vezi să uit cine sunt, dar o să vezi pe alții. Să fii ce vrei tu să fii, nu ce vor alții. Să faci ce vrei tu să faci, nu ce fac alții. Să gândești cum gândești tu, nu cum o fac alții. O să mă vezi să uit cine sunt, dar o să vezi pe alții. Încă susțin că n-au uitat, ia întreabă și vezi dacă mai știu de unde am plecat. Dă-i încărcat, toți cântă bine, bineînțeles. Vorbesc la telefon cu negativul că nu se prea întâlnesc.
Așa zisa artă e moartă de foame, stă pe spatele părinților, chiar toată lumea doarme. Trag alarme, ce pula mea faceți pe proștii? Facem hip-hop pe bani, da, pe banii noștri. E munca mea, normal că aștept să fiu plătit. Exact care într-un final e normal să aștept profit. Exact care MC sau fan, mâinile sus că e urgent. Hip-hop-ul e bolnav și n-are bani de tratament. Patetic, nu pot să cred ce-mi văd ochii. Liber să alegi, nu poți să alegi exact ce vrei să fii. Oricum poți să alegi să mergi la sigur să scoți hit-ul. Îți las numărul meu să-ți facă negativul. 0747 732 716. Să fii ce vrei tu să fii, nu ce vor alții. Să faci ce vrei tu să faci, nu ce fac alții. Să gândești cum gândești tu, nu cum o fac alții. O să mă vezi să uit cine sunt, dar o să vezi pe alții. Să fii ce vrei tu să fii, nu ce vor alții. Să faci ce vrei tu să faci, nu ce fac alții. Să gândești cum gândești tu, nu cum o fac alții. O să mă vezi să uit cine sunt, dar o să vezi pe alții.